Vă salut, prieteni dragi, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă mai prezint o viitoare mică livadă în această zonă, într-o zonă pustie, pot spune, unde în afară de păsări și câțiva mistreți care i-am auzit sfărăind puțin mai în depărtare, nu mai găsim nimic. Observați pomișorii cum arată, destul de urât din punctul meu de vedere. Ei n-au fost curățați niciodată. Plus că au mai fost și rupți de vânt, de urs. Priviți, uitați-vă. Deci acești pomișori o să-i transform total printr-o tăiere masivă, care sunt obligat să o fac, și să asigur creșterea corectă și necesară a acestor mici prunișori care observați dumneavoastră în aceste imagini. Prunișori care rodesc an de an. De ce îi rodesc an de an? Se și pot observa anumite formațiuni de rod care apar și în aceste imagini. Priviți. Cam așa arată pomișorii. Au crescut foarte, foarte mult, dar nu au o creștere destul de regulată. Nefiind curățați niciodată, vă dați seama, și coroana arată cum arată. Dar, într-o concluzie, ei pot fi readuși la viață cu o tăiere destul de drastică, spunem noi. Priviți cât sunt de înalți și cum arată. Eu nu am de făcut decât să îi curăț și din acești pomișori, care prezintă și anumite urme de lovituri, boală, să scot niște pomi care vor să rodească pe viitor și o să aibă o coroană cât de cât ok. Pentru că din prima tăiere nu poți să-i faci la un pom cam tot ce trebuie. Deci priviți. Și continuă până în capătul celălalt. Apuc de treabă. Cred că sunt undeva la 60-70 de pruni care nu au fost îngrijiți, adică nu au fost curățați, mai bine spus, niciodată. Bun, haideți să ne luăm de ei, să începem să-i curățăm și să vedem ce o să iasă la sfârșit. Spor să avem. Oameni buni, m-am oprit în fața acestui pomișor. Ce ați face dumneavoastră în cazul acestui pom? Priviți cum arată. Este prun. Eu trebuie să-i fac coroana. Haideți să vă spun ce o să-i fac eu. În primul rând, o să folosesc un firăstrăiaș pentru a scoate acești lăstari care au crescut pe interiorul coroanei. Bun. 1, 2. Să vedeți și dumneavoastră cum facem această tăiere, ca să nu creadă lumea că cine știe fac alții sau eu știu, ne dăm mari cu ce nu facem noi. Mai avem aici un lacom. Am tăiat și pe acesta. Deci uitați-l cum arată acum. 2-3 crenguțe tăiate și arată bine, nu? Adică cel puțin așa spun eu. Ce urmează? Trebuie să limităm aceste creșteri. Priviți că sunt de lungi aceste șarpante. O facem de undeva, de acolo și de aici. Și priviți, am limitat creșterea. Avem aici câțiva muguri. Vedem ce o să dea anul viitor. La fel și aici. Priviți, uscăciune. Ea este la fel, destul de lungă această ramură sub schelet. O parte verticală care creștea și aici avem câțiva muguri. Am limitat și această creștere. Aici, la fel. Nu putem limita creșterea la această ramură care crește sub axul acelei subșarpante, ci mergem și tăiem într-un cep. Aici într-un alt cep. Aici limităm creșterea. Aici. Priviți cum arată acum. Am limitat creșterile și deja pe partea aceasta arată mult mai bine. Haideți să intrăm și pe partea aceasta. Aici o rămurică, o tăiem în cep. Iar scoatem și de aici și de aici. Bun. O tăiere și o limitare de creștere. Aici la fel o limitare de creștere. Aici la fel și aici.
un transfer de creștere spre exterior. Dar observăm că și aici sunt probleme, ceea ce o să mă facă să apelez la filăstrău din nou și o să tai din această zonă, pentru că observați cât de garnisite sunt aceste ramuri. Nu are rost să le ținem așa, pentru că nu o să-ți mai revină niciodată. Am tăiat și din acest răstar de tiblacuri o să-i dau o ieșire laterală. Aici vine una peste altă, o scot. Aceasta este uscată. Tai de aici spre lateral. Zona asta, acesta scot. La fel și aici. Aici facem o limitare de creștere. Tocmai m-am și înțepat un pic. Dar trece. Ia priviți cum arată. Deja arată mult mai bine, nu? Observați. Aici avem tot la fel niște grengi care au crescut greșit. Iar eu o să le reduc în niște cepi. Ca anul viitor să vedem ce o să dea în această zonă și să vedem dacă o să-și mai revină, să vedem dacă o să crească ceea ce îmi doresc eu. Intersectare. Aceasta o să scot de acolo și pe aceasta o să o las, dar cu o tăiere în cep și o creștere laterală. Vedeți, domnilor? Sunt lucruri pe care mulți dintre noi le fac zilnic și au fost făcute aceste lucrări de când e lumea și pământul. Doar că au apărut YouTube-ul și TikTok-ul, prin care acești actori de care amintesc eu mereu încep să vă vândă tot felul de povești, care de care mai picante, prin care, vai Doamne, cât de meseriași suntem. Stau cu telefonul în mână, filmez și vreau să vă arăt cep, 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 cep. Cum o să arate acest pomișor la sfârșit, din ce a fost și cum a rămas. Mergem aici mai pe scară, partea superioară, mai facem și tăieri aici în câțiva cepi. Ajungem la vârful pomișorului. Mamă, ce frumos arată. Aici avem un mic lacom, dar ne trebuie o creștere, să vedem, poate dă ceva din el. Cep. Și urmează tăierile finale. N-are rost să las antenele astea în sus. O să-i dau o deviere de creștere. Și aici, la fel, un cep. Mai avem câteva tăieri pe interior, pe unde nu-mi plac mie acele creșteri. Vreo câțiva cepi pe aici. Să vedem ce ne mai dă în viitor. Și dau scara la o parte. Oameni buni, priviți pomișorul. Mai am de tăiat decât acei drajoni de la tulpină, de la baza tulpinei. Priviți-l cum arată. Pas cu pas, exact, cu explicațiile necesare. Fraților, exact cum am promis. Crengi uscate, bolnave și crengi care nu au crescut unde trebuie. Și cam așa arată pomii. Atenție mare când curățați pomișorii la acei spini, pentru că vă spun din propria experiență și cred că și alte persoane care au întâmpinat aceste probleme au suferit din cauza înțepăturilor. Dacă te-a înțepat un spin de la talpă, 2-3 zile nu mai mergi. Și cam așa arată. Cam așa arată o pădure de crengi uscate și nu numai. Deci pomișorii, exact cum îi vedeți dumneavoastră, și pe o parte și pe partea cealaltă, au fost curățați. Mie mi-e greu să merg și printre crengile acestea și să și vorbesc, dar o să încerc. Deci ei au fost curățați. Acum urmează tratamentele, urmează să fie adunate aceste crengi. Căutați să nu lăsați crengi când curățați pomișorii, crengi prin coroana lor, pentru că odată uscate o să adăpostească pe acolo niște boli și niște dăunători.
pot spune, cu mâna pe inimă, că sunt mulțumit de ce a ieșit. Ca într-o concluzie, omul sfințește locul. Nu mai vă rețin. Dacă doriți, eu știu, informații sau, eu știu, alte întrebări referitoare la pomi, vă răspund cu mare drag pe acest canal pe care ați intrat, Berry, Viața la țară cu Daniel. Numai bine!